partidele politice și trebuie să alegem ceva anume. Pe 9 iunie sunt alegerile electorale. Mai mult ca sigur, voi merge pentru că fiecare vot contează. Că este vorba despre viitorul nostru și de altfel încurajez toți tinerii să iasă la vot, pentru că dacă vrem cu adevărat să schimbăm ceva, noi trebuie să începem asta. Sunt alegerile primăriei și județene și cam astea. Pentru că îmi aleg viitorul și rog toți tinerii să meargă la vot. Consider că tinerii au o viziune inovatoare și nouă și ne ajută societatea în mare parte. Dacă un stat rămâne singur, nu mai are aliați lângă el sau nu mai are deschidere. Pentru că România a fost cum a fost în trecut și datorită țărilor din jurul nostru am putut să ne dezvoltăm. Eu nu aș susține o inițiativă anti-europeană. Noi avem această putere de a alege, avem acest drept și trebuie să-l folosim, deoarece în alte țări nu există așa ceva.